Numele meu este Grațiela, am doar 17 ani. Unele dintre persoanele pe care le-am întâlnit înainte voia să-mi facă rău ca să profite de mine, ca să câștige bani. Mi s-au spus multe minciuni ca să mi se facă frică. Acum că am trecut peste toate astea, îți pot da câteva sfaturi. Primul ar fi să nu te ferești, să vorbești despre ce ți s-a întâmplat, chiar dacă ți-e frică sau simți nesiguranță. Trebuie să știi că toți copiii cu vârste sub 18 ani, așa ca tine, au drepturi care au fost create special pentru ei, indiferent din ce țară provin. Vei avea nevoie de oameni care să-ți explice drepturile pe care le ai și care să te îndrume. Te rog să mă crezi, vei întâlni oameni și nu e întotdeauna ușor să-ți dai seama în care să ai încredere sau cum să înțelegi totul. Cei cu care ar trebui să te întâlnești sunt profesioniștii. Ei lucrează pentru asociații de binefacere sau pentru serviciile de protecție a copiilor. Tot profesioniștii mai sunt poliția, judecătorii, asistenții sociali, medici, avocații. Ca să fiu sincer, la început n-aveam cine știe ce încredere în ei, însă greșeam. Aceștia sunt adulții în care poți avea încredere, lor le poți spune povestea ta ca să poți primi ajutor. Și chiar dacă înainte le-ai spus o altă poveste, poți să o schimbi și să le explici ce ți s-a întâmplat. Cu adevărat, profesioniștii nu se vor supăra, dimpotrivă, vor putea să te ajute chiar mai bine. Dacă părinții tăi nu sunt cu tine în țara în care te afli, ai dreptul la un tutore sau la un reprezentant legal, care poate acționa într-un fel așa cum ar face un părinte. El va lua decizii împreună cu tine și în favoarea ta. Alți profesioniști s-ar putea îndoi de vârsta sau de relatarea ta. Ei ți-ar putea cere actele ca să-ți verifice identitatea. Dacă ai aceste documente asupra ta, păstrează-le întotdeauna cu mare grijă, fiindcă sunt importante, să nu le pierzi și să nu le dai nimănui, în afară de asistenții sociali sau de profesioniștii de încredere. Ah, da, toți profesioniștii ar putea să-ți facă examene medicale ca să-ți verifice vârsta. În orice situație, ca de fiecare dată când nu înțelegi ceva, cere cuiva să-ți explice totul în detaliu. Dacă ai întrebări despre drepturile tale, ai dreptul la un avocat, ceea ce e gratuit. Avocatul tău va fi cel care te va sfătui în legătură cu deciziile care trebuie luate și va fi acolo cu tine pentru a te apăra. Și nu uita că toată asistența pe care o poate primi un copil, cazare, hrană, școală, medici, este gratuită. Nu-i asculta pe cei care spun că nu e așa. Știu, un alt lucru foarte important pe care l-am învățat este să fiu atent, fiindcă în afară de profesioniști, nu toate persoanele pe care le vei întâlni vor fi de încredere. Unele pot fi drăguțe la început, dar apoi îți pot da sfaturi greșite sau informații false. Aceste persoane ți-ar putea cere să faci lucruri pe care tu nu vrei să le faci sau care nu sunt bune pentru tine. Trebuie să înțelegi că dacă ai fost obligat să faci lucrurile rele, ai dreptul să nu fii pedepsit pentru ele, fiindcă nu-i vina ta. E important să vorbești despre lucrurile astea cu un profesionist. Chiar dacă ai dreptul la un interpret care să traducă în limba ta, te sfătuiesc să înveți cât mai repede limba din țara în care te afli. Asta te va ajuta să te faci înțeles de oamenii și să pui întrebări direct persoanelor potrivite. Toate procedurile pentru înscrierea la școală, cererea de azil sau investigațiile poliției se pot prelungi, adeseori așa încât va trebui să ai foarte multă răbdare. Însă chiar dacă vei întâlni asemenea dificultăți, să nu-ți pierzi niciodată speranța. Continuă să lupți pentru a te face ascultat. Era să uit ceva. Profesioniștii nu știu totul și uneori chiar și ei pot să greșească. Așa încât verifică tu însuți ceea ce ai înțeles atunci când nu ești de acord cu ceva sau dacă ești refuzat. Fii pozitiv, chiar dacă trebuie să repeți de mai multe ori același lucru sau dacă ai impresia că oamenii nu te înțeleg. Și nu uita că nu e singura persoană care a trecut prin așa ceva. Mulți copii care au fost în situația ta sunt acum în siguranță, așa ca mine. Sper că ți-am spus tot ce e mai important. Uneori va trebui să lupți din greu pentru ca drepturile tale să fie respectate de toți. S-ar putea să dureze mult și să fie complicat, însă vei întâlni oameni formidabili care te vor ajuta și care vor fi alături de tine în tot timpul ăsta. Așa că ai tot interesul să-i găsești și încă repede. Iar dacă vrei mai multe detalii de contact, poți consulta broșura asta scrisă în limba ta. O vei găsi pe internet sau la profesioniști.
Mulțumiri tuturor copiilor, voluntarilor și profesioniștilor care au contribuit la crearea acestei înregistrări.